Bine v-am găsit. Al doilea episod. N-am să spun prea multe povești despre mine de data asta. Am văzut pe internet nebunia asta cu grânele din Ucraina, cu mari producători din România care nu poate să vândă grânele. Eu cred că sunt mai multe soluții. Nu știu eu cel mai deștept, dar acum știm că după Revoluție s-o spart CAP-urile, oamenii ăștia s-au chinuit 30 de ani să pună terenurile la loc în niște parcele foarte mari, să poată să facă agricultură. Și eu cred că ei s-au plafonat la faptul de a produce toate problemele legate de producție și nu s-au mai uitat la vânzare. Au luat dealerii care sunt pe piață și cam asta este. Pe de altă parte, supărarea asta pe ucraineni e îndreptățită și nu e îndreptățită, că cei care cumpără sunt tot din România și cumpără datorită prețului. Calitatea de cele mai multe ori aia care cumpără nu o verifică. Acum, gândiți-vă dacă noi făceam asta ucrainienilor, dacă trecea vreun tir prin Ucraina fără să fie înțăpate roțele, fără să fie furate grânile, gândiți-vă voi la treaba asta. Cred că asta e una din soluții. Nu sfătuiesc pe nimeni să facă asta, dar e cam vestul sălbatic în momentul ăsta pe piața grânelor. Vă aduceți aminte când, cred că o generație leac mai mari ca mine, așa, se duceau în Polonia și ăia opreau autocarele cu Kalashnicovurile și furau tot ce se chinuiau ăia să cumpere și să vândă în România, așa, bișniță. Aveam și noi termeni de ăștia care să-i fac pe oameni să se simtă prost. Acum bișnițari, cămătare băncile, bișnițari la mall-uri. Te duci la mall, plătești de 2 ori cât în cartier, de 5 bișnițari. O prostie. Nici de proști. Nici proști ăia, noi, toți ăștia care cumpărăm mai scump în loc să luăm mai ieftin. Sau care cumpărăm branduri, că scrie cea... branduri, rahaturi, niște nume. Calitate zero. Bă, dar asta mă fumă de mă omoară. Asta una din soluții. Trebuie răspie, frate, nu îi lăsa să treacă. Dacă transportatorii se trezesc cu cauciucurile tăiate, nu o să mai vină, nu o să mai treacă pe aici, că de câte ori să plătească cauciucuri, cât să scumpe. Pe de altă parte, căutați piață de desfacere. Am văzut asta cu tractoarele. Tractoare la Târgu Mureș, tractoare la Vama nu știu care, tractoare la Vama nu știu care, tractoare la Vama nu știu care. Ai bugetul ăla care l-ați băgat voi ca să convingeți guvernul să facă ceva ce nu o să se întâmple. Că la guvern, știți, trebuie să înțeleagă toți ca să se întâmple ceva și n-au cum să înțeleagă toți, că e greu. Da? Tot bugetul ăsta care l-ați cheltuit voi pentru revoluția asta sau demonstrația asta, faceți-vă, frate, o firmă la Londra. Faceți-vă o firmă și dați direct la clientul final. Nu mai treceți prin bursă. În momentul în care treci prin bursă sunt atâtea cheltuieli, nu ai tu de unde să mai câștigi niște bani. Eu nu știu cât costă grâu, că costă 1 leu, costă 2 lei, costă 50 de bani. Dar dacă aici costă 50 de bani, garantat la clientul final tu ai să iei 1 leu. Și atunci ăștia mari, uniți-vă, eu știu că asta cu unirea e complicată. Dar investiți fiecare, 100 de oameni, 1000, 100 de mii, trimiteți 2 oameni să facă vânzări. Dați-le salar bun și ia să vedeți voi ce se întâmplă. Eu sunt sigur, eu am stat în Anglia, eu sunt sigur că ăia sunt numai pentru bani. Dacă le dai un preț bun, dacă poți să le garantezi că le trimiți marfa la timp, oamenii ăia cumpără de la români fără nicio problemă, n-au nicio problemă cu asta. Că cu toată povestea asta că românii fură și nu știu ce mai fac ei, să știți că suntem destul de bine văzuți în Anglia, nu știu alte țări, dar în Anglia marea majoritate a românilor sunt meseriași și își văd de treabă. No, astea fiind spuse, mi-aduc aminte când eram în facultate și ne povesteau profesorii fiind imediat după Revoluție, ei încercau să ne explice, domnule, micile fermi, ca să vezi cum să schimbă opinia la oameni. Domnule, micile fermi o să aibă succes, o să facă, că o să fie mâncare sănătoasă, că prostii. Noi nici nu ne imaginam ce înseamnă concernurile astea de magazine mari care au venit și o rup România asta și care toți banii în afară. Nu ne imaginam, nici nu știm, nici nu mai avem alimentare. Voi vă dați seama că noi nu mai avem alimentare. Care avea zeci de mii de magazine în toată țara asta. Mă uit la ei cum se plâng și așteaptă ajutor de la guvern, de la Uniunea Europeană, de la Uniunea... Dar ei produc marfă, dar nu se gândesc cum să o vândă. Trebuie făcut ca în orice alt domeniu. Înainte de a te apuca să faci papuci, vezi dacă sunt cumpărători de papucii tăi. Înțelegi? Adică înțeleg că faci grâu, că ăsta faci pământul, dar înainte de a te apuca să cheltuiești bani și a investi și a face proiecte și nervi și viață și sănătate, că mulți își cheltuiesc sănătatea care nu le-o mai dă nici dracu înapoi. Du-te și vezi dacă poți să vinzi. Uite, eu promit că fac eu asociații de asta și primii 100 de oameni care vin, mă duc eu și vând la Hovis, că am niște cunoștințe la Hovis în Anglia. Nu sunt cei mai mari, dar pe acolo, pe birouri, pe la fabrică.
Măcar îmi dă niște informații să văd. Garantat ei nu o să vrei săptămâna asta, că ei au contracte și trebuie să le respecte. Dar poți să le promiți pe anul viitor, poți să le promiți pe celălalt, pentru că, cum am văzut eu ucraineni ăștia, o cam dat la zootehniști, cum zic, că le-au dat cantități așa de mari că o să le ajungă la fermii și un an jumate, deci o să fie cam pe două culturi o să fie toată treaba asta. Se îngreunează lucrurile. Știu că n-am spus nimic de râs astăzi și chiar lucrurile sunt foarte serioase, dar sunt oameni cu școală, sunt oameni serioși, sunt oameni care învârt o sumă de bani, sunt oameni care au angajați, dar dați-mi voie să vă spun că sunteți niște proști. Bă, da, proști. Așteptați tot timpul să vă ajute statul cu ceva. Bă, nu mai aștepta. Fă produsul final. Ia exemplu de la... E din zona mea și știu, nu-i fac nicio reclamă. Ia exemplu de la Cosarom, da? Am impresia că e dintr-un orășel, Pașcan, nu-i nici de oriunde așa. Are fermi, are magazine, are distribuții, nu-i trebuie să vină statul să-i dea ceva. E binevenit subvenția de la stat, dar sunt sigur că l-ar trăi și fără subvenția de la stat. Intră în orice magazin românesc din Europa asta și ai găsești produse Cosarom. Gândești că ei n-au piață numai aici, au piață toată Europa. Și dacă ar fi promovate și branduite cum trebuie, le-ar vinde și în străinătate. Poate le și vând, nu știu, poate vorbesc eu aiurea. Dar eu știu, oamenii au de la a produce furaje, ferme, mâncare, produs finit care e mâncarea, care o cumperi la kilogram și atunci au plus valoare. Când ai plus valoare, nu te mai cerșești la nimeni pe bani. Nu te mai cerșești. Din contra, devii tu atât de puternic în zona ta, încât dacă tu dispari, lipsești din mâncarea. Asta se întâmplă. Da? Nu știu. Nu știu cine sunt ăștia mari care fac cozonaci și fac alticele. Eu nu știu dacă sunt români. Dar dacă nu sunt români, rușine nouă. N-am studiat. Dar dacă e nevoie și mă întrebați, am să studiez. Ce spun? Am văzut și eu niște tiruri pe stradă, domnule, că tiruri, că strică infrastructura, că asta e treabă de control. Dacă ea de la ARR sau de la cine o mai fi autoritatea drumurilor o să-i oprească pe drum, nu să-i amendeze, să le iei tirul. Știți cum se întâmplă în Anglia? N-ai asigurare, te-o oprit, te-o da jos din mașină și ți-o lua mașina. O chemat, cum se cheamă, o chemat platforma și o pleca cu mașina ta. N-ai plătit taxe de drum, polițistul o chema platformă, nici nu te mai sui înapoi în mașină, nu mai ai voie să te sui înapoi. Ți-ia cheia și ți-ia mașina. Ia confiscați voi 2-3 tiruri, vă voieți. Să vedeți tu voi dacă se supraîncarcă, dacă mai încarcă, dacă mai... Ia pedepsiți pe ea în vamă, că prin vamă au trecut, acolo sunt cântari. Să nu mai treacă necântăriți, să știi, bă, garantat 100% necântărești. Aici ai problema. La aplica legislația nu că nu este legislație. Nu, este legislație că la data amendă suntem primii în lume. Primii. Și amendă și, cum mai spuneam, penalizare la amendă și încă o amendă și încă o penalizare. Și... Ia tu tirul, confiscă-l, scoate la licitație. Confiscă-i capul tractor, confiscă-i remorca, confiscă-i marfa. Ia să vezi tu dacă mai vine unul supraîncărcat. O să vină cu 5 toni mai puțin să fii sigur că nu lupti cu cântarul. Astea fiind spuse, și Paștele, vă urez un Paște fericit la toată lumea. Bă, trăiți-vă Paștele așa cum simțiți voi în inimă, mai puțin cu datul banilor la biserică, că ăia se îmbogățesc și noi sărăcim. Și nici râd în nas cu toată avuția asta care o au. N-am un război cu popii sau ceva, dar am un război cu oamenii proști care cred în puterea părinților de a rezolva nu știu, chestii de sănătate, de dragoste, de... Zici că-s vrăjitori, bă, băiatul. Exact cu aceleași probleme care lumea îți duce la vrăjitoare, cu aceleași probleme îți duce lumea la popă. Numai că sunt îmbrăcate în alte haine. Și câteodată sunt mai scumpi, că cari toată viața la ei. La vrăjitoare te mai prinzi și te trezești și te oprești. Vezi exemple de astea din showbiz care o căra zeci de mii și după aia auzi, nu, m-au păcălit, nu te-au păcălit, a fost proastă sau prost sau idiot. Aia au fost deșteaptă. Dacă aia la banii care ți-ai luat ții 100.000 de ce ți-o luat, plăteai impozit 20% la stat, nu puteai să-i faci niciodată nimic. Servicii de consultanții ezoterice. Ce ziceți voi? Așa că o zi frumoasă la toate vrăjitoarele. Și să ne vedem sănătoși data viitoare. N-am să stau mult azi, că mai avem de filmat pentru canalul de mâncare. Ce zic? Nu o mai zic de Dragnea încă o dată, că data trecută uite, băusem niște... Uite, m-am cam șcărit data trecută și că ați mai văzut voi pe TikTok și astea, că m-am luat de Dragnea.
Bă, să știi că până la urmă, hai să vedem cine e prostul, cine e deșteptul. Deci omul are niște proprietăți care valorează de 100 de ori sau de 1000 de ori veniturile lui de la stat și el nu a lucrat nicăieri în altă parte, da? S-a dus în pușcărie, cât o fi stat un an, 6 luni, 3 luni, 5 luni, abar n-am, da? Nu zic că a fost ușoară sau grea, dar acum el s-a dus în pușcărie, el cumva a legitimizat averea pe care o are. Nu știu dacă mai face politică sau nu și acum s-a apucat de gătit. Toți, bă, eu mă relaxez. Acum o armată de proști, sar pe el și zic, domnule, hoțul, prostul, nu știu ce. El a fost cel mai deștept. O furat-o, lua șpagă, ce-o fi făcut el pentru averile alea, da? Averile acum sunt legale, nu le-a luat nimeni. Bă, nu le-a luat nimeni. Nota 10, Dragnea. Și Dragnea n-ar trebui să facă bucătărie, dacă mă întreb pe mine. Da? Dragnea ar trebui să facă, cum o Gianni, las fierbinți, da? Școală de șmecherii. Bă, mai șmecheri ca asta nu a fost nici mafioță care au dus femei la produs. Bă. Înțelegi? Pedeapsă mică, bani mulți, acum liber, face filmulețe, se plimbă, Tahiti, plajă, cine mai știe ce mai face, își rade părul de pe piept, da, să-l chepline. Dar e liber. E liber și bogat și fericit. Cred că e fericit acasă, sper că e fericit, că trebuie să fii și prost să ai bani, să nu fii fericit. Bă, noroc la toți prietenii mei noi și vechi, ne vedem data viitoare. Poate să fie ceva mai vesel data viitoare, dar azi am fost așa, a fost și vremea asta amorâtă, tot a plouat, tot n-am putut ieși noi din casă, îi facem treaba. Ne-am uitat la televizor, toată lumea, biserica în sus, biserica în jos, ce face biserica, ce nu. Ați nebunii, bă, nu mai aveți știri. Dacă nu e biserica, crime, accidente. Bă, voi nu puteți să mergeți la unul care a făcut ceva bun, care are 150 de angajați, care, vă ce spune aia să întrebați, băi, domnule, cum ai făcut, domnule, de rezistat în sălbăticia asta de economie care o avem noi? Cum ai făcut? Dar cum ți-ai plătit taxele? Da? Sau cum le-ai driblat ca să poți să mai ții oamenii ăștia angajați? Sau... Du-te și fiezi la unul care a făcut ceva, da? Că clar, proști care fac accidente sunt, oameni care o să moară pe șosele o să fie, avioane o să cadă, copii călcați pe cea de pietoni o să fie, pentru că nu avem școală, nu îi mai învață nimeni, nu te stânga-dreapta, că ei nu știu unde să uite prima dată. Eu vă jur, dacă faceți un sondaj așa la copii în România, nu știi dacă trebuie să uiți dreapta sau stânga când la trecerea de pietoni. Trebuie să uiți în ambele părți, dar prima dată nici nu mai știu în ce parte trebuie să uiți. Ia ziceți voi. Știi așa? Dacă te iau repede, nu știi. Hai noroc. M-am înfierbântat aici, dar de la foc, nu de la subiect. Acum, ca să tai pe scurt așa, am zis că sunt trei soluții, da? Chestia cu agricultura, că asta o să fie și titlul, soluții pentru agricultura românească, nu agricultori, pentru mari producători de cereale. Mergi până la produsul finit, una, vinde produs finit, plus valoare, da? Doi, caută-ți direct clienți în străinătate. Nu mai treci prin bursă, nu mai treci prin depozite, nu mai treci prin nimic, ții la tine, ți-o cerut la 5 tiruri, ei trimis 5 tiruri, ți-o cerut un tir pe zi, că sunt fabrici mici, cel puțin eu vorbesc despre Anglia, că știu, sunt fabrici mici în fiecare cartier și fiecare fabrică consumă un tir pe zi. Un tir de făină. Trimite făina la ce cantitate vrea el, că vrea la 12,5 kg, trimite eu la 12,5 kg. Și a treia, nu sfătuiesc pe nimeni și așa, să facem ce ar fi făcut ucrainenii dacă noi am fi trecut prin țară pe la ei. Nu i-am fi lăsat, cu toate tertipurile necesare. Vă pup și ne vedem data viitoare. Hai noroc!